Radu Rusu și astăzi jucăm cu această armă. Diferență cu shotgun-ul Nova, care, bă, sincer, m-a chinuit episodul trecut, deci dacă nu știți ce am făcut episodul trecut, ne-am jucat cu un shotgun care, bă, ăla e chiar e o bătaie de cap și chiar cred și eu de ce nu joacă nimeni cu anumite arme. Astăzi jucăm cu arma asta care trage ur și simplu așa. Nu are automatic, asta și ideea de ce nu e prea jucată. Deci dacă cred că era așa automatică, cred că mai era jucat de playeri. Dar, da. Acest episod este și această serie, această challenge-uri sunt făcute ca să vedem cum funcționează armele astea în joc, să vedem și noi cum le folosesc. Știu că în principal chestia asta cu challenge-uri am început să se cam repete. Înainte a fost cu survival-ul și acum e cu survival, dar cu iteme mai grele. Ideea este că, da, îmi pare rău dacă se cam repet treburile astea. Ideea e că n-am ce să mai filmez pe jocul ăsta. Nu mai găsesc nici costume-puri, aș vrea foarte mult să mai filmez costume-puri. Am și eu câteva pe acolo, dar parcă să-și aplic istoria, aș vrea ceva care să fie mișto pentru YouTube. Acum când mă gândesc că m-am pus și într-o zonă foarte prostă. Pentru că toată lumea o să fiu prin zonele astea când toți playerii. Și gândiți-vă că sunt din ăștia care sunt foie stânga, sus, așa, și nu ai cum cred că să-i nimerești. Cred că episodul viitor o să mai jucăm cu un alt shotgun. Deci dacă înainte am jucat cu Nova, episodul următor o să facem cu un alt shotgun care cred că știți la ce mă refer. Nu e la automatic, că la automatic l-am făcut primul episod, mi s-a părut o armă bună. Este o armă chiar bună, dar printr-o zonele mai înguste. Pentru că aici chiar n-aș putea să mă descurc cu arma cealaltă. Aia din primul episod din 2026. Deci asta cumva e ceva mai bună pentru că poți să tragi la distanță, tată. Dar e o problemă. Știți și voi. Încerc să trag în ei și nu pot. Dar ăștia cumva s-au pus aici sus. Da, asta e problema la urmă. Încerc să trag în el și îi dau missing, ratez pentru că nu pot să-l nu ajung la... Deci e cum ai trage cu un pistol, pur și simplu. Ia. Hai că, nu, trebuie să jucăm cu arma, nu cu pistolul. Fără pistol pentru că pe aia nu se mai pune challenge-ul că am jucat. Deci sunt curios. Am reușit să-l omor pe ăsta. Deci, ca să înțelegeți și voi, deci cât de grei cu arma asta, uitați și voi. Deci cât mi-a luat ăsta din cutie. Ideea este că ăsta o să vină înapoi la zona noastră și asta e cam rău. Osle. Ok. Păcat că nu mai sunt așa de mulți români, vezi mai roși. Asta chiar nu mi se pare foarte rău. Păcat că nu mai filmez. Bine, adevărat că lumea nu mai filmează, că e un joc poate uitat. Un joc care cam începe să aibă așa niște update-uri destul de mici, dar... Mamă, ce m-a prostit. Chiar fete, nu. Și l-am prostit la faza asta. Nu știi să sară, omul. Pe asta mă avantajează. Pe asta... Păi mă avantajează treaba asta, că nu știi să facă parcurul ăla. Săritul ăla. Dar trebuie să stau ăla când mai la distanță, când începe să facă săritul, ca să poți și fugi la mine după. Știu că nu-l mai văd bine, dar cumva și-l deranjez când nu pușcă în el. Adică știți că când trage cineva se plate în ecranul. Și asta cumva mă avantajează, dacă nu o să fie mai mulți cât nu o să pot. A făcut parcurul. Da, hai că plec de acum. Îl lăs pe ăla să fii sănătos. Îs mulți zombie, cred că o să mă vadă. Eu fac parcur aici, nu mă doare purta. Închide. O să creadă. Hai să că asta. Nu! Am vrut să m-am dus pe lângă. Fiți atenți. Asta chiar mulți playeri am văzut că nu știu să o fac. Până și eu. Nu, eu vreau să nu știu simplu să ajung acolo. Că știu că playerii, lumea se încurcă. Dar până ajung eu acolo mă omoră deja de un zombie. Că băiatul vostru nu prea știe să juca mai de mult. Nu! Și să tragi cu asta, că trage piu, parcă e pistol. Bă, până și cu pistolul tragi dai mai mult damage. Deci, relativ arma nu m-a descurcat. Cred că data viitoare o să mă pun pe casa aia să dăm cu adevărat cum e damage-ul. Deci,
Nicu, mă. Nu mă pricep că e prea lentă, are tras prea lent. Mi se mișcă și jocul ăsta așa ciudat în ultimul timp. Uitați-vă la mână. Uitați cum face mâna. Bă, parcă aș face așa, nu că... Uite, și că mă mișc ușor. Uite cum face mâna, mi-a dispărut mâna din fața ecranului. Asta e ciudat la jocul ăsta. Ce se întâmplă disace așa armele? Eu nu ți-mi indică... Uite, și la armă la fel. Uite cum am Parkinson. Ce are, mă, din tremură mâna? Dar așa asta e treaba când se pune toată lumea la aceeași zonă. Cumva cam să destană, că nu mai știu care damage-ul ei. Și m-a derutat copilul ăsta și nu mai văd mie copil. Habar în ce vârstă are. Na, ce să faci tot în grabă? Că așa am făcut în grabă ca să nu vină nimeni. Și acum e acum. Uite la cum stă acolo. Eu am... Deci, cu asta am pierdut datorită că ăla ok, săfoiaj nu puteam să-l nimeresc. Ar fi și o chestie să ne punem acolo, dar... După parcă nu mai... Băi, fucking... Cum mă, ăștia fac timp? Da. E păcat zic să-și din ăștia care fac timp, nu i-am înțeles niciodată de ce faci, bă. Na, înțeleg că... Nu... Ești cu un prieten și nu vrei să-l omori, dar totuși... Ăsta e modul, adică e făcut să ataci zombiul să ataci pe el, nu fii prieten. Cum pot să-l nimeresc aici? Da, nimerește cu asta, că mai așa vârsta și pensia până atunci. Dacă reușesc să omor cu arma asta... Bine, am făcut un kill, 2 kill-uri, adică n-am făcut... N-ai zice că, bă... E ceva nașpa cu mine, e cu arma, e... Sau cu mine. Deci pot să omor, dar... Este cam greu. Că n-ai automat... Armele astea, știți de ce nu sunt bune armele astea toate? Restul de arme care... Fac în seria asta. Nu sunt automate. Nu sunt automate. La sniperuri chiar sniperul n-are ce căuta în modul ăsta, adică e felul de armă care n-au ce căuta. Unele arme ar trebui scoase de pe modul ăsta pentru că n-ai cum să le cerci. Sunt imposibile. Imposibile. Adică pur și simplu. Na, înțeleg că sunt păstrate ca să le joci pe toate, dar fiindcă zombie au și 2000 viață, adică bă, atât au și unii zombie. Au făcut update la jocul ăsta, l-au făcut să nu mai fie greu, să aibă echilibrat total. Adică zombii sunt total echilibrați în data asta. Când s-au zombie în poziția aia, când se uită la timp din jur, nu știu ce impresia. Eram sigur. Eram sigur. Eram sigur că din jur, când stau așa și se uită la timp ca blocați. Ok, nu știu câți dintre voi v-ați dat seama, dar pe mine sau pe ăsta m-a făcut idiot. Ca să vă dați seama. Ce înseamnă să știi cât e cât o limbă? Nu să știi chiar complet, dar cât e cât să știi pe acolo cuvintele. Băi, asta înseamnă tu, principal. Cine face W e handicapatului? Bine, acum încep și eu să devin violent. Na, mai faci pe cineva, mă, W? Ok, scuzați-mă că am zis cuvântul la handicapat, dar toată lumea din jur uneori, deci mă țin că am făcut un episod de Crăciun, când era Crăciun și era ceva cu un map, era unul care intra pe mine fără să, am uitat să dau pun un cod, și a intrat pe mine și cerca să, când îl omoram, începea să devină toxic copilul. Ții minte, episodul postat pe YouTube. Ceva de Crăciun, era o hartă, nu știu, am făcut asta pentru că era Crăciun și am zis să fac și ceva de Crăciun. Deci, de ce nu se mișcă lent? Uite cum faci, zici că... Ciudat se mișcă, asta mă enervează. Și sensibilitatea asta e ciudată, trebuie să mai schimb la pe viitor trebuie să mai schimb la că sensibilitate. Că se mișcă ciudat, frate. Hai că EPS-urile sunt chiar bune, adică nu pot zic că e rău.
Simt că n-am avut primul episod de Blox Track cu 150 de FPS-uri. Simt că a fost harta aia. Nu a reușit. Cer să tragi, dar nu merg, nu. Nu, ce-am făcut? Ok, eu trebuie acum în momentul ăsta să mă ascund. Eu n-am gândit-o acolo. Ce-a fost cu mâna mea? Oricum, până vine el și distruge aia. Na, nu faci pe cineva de baliu? N-ai. Pidarului. Da, și-am câștigat pe nimic. Ce înseamnă să nu fii atent? Nu știu, mi-a alunecat mâna și am dat și am sărit. Am ce prostăs. Bă, până acum una la harta aia. Schimbăm la că harta pentru ultima parte. Într-un fel vreau să vedem cum se descurcă arma asta, pentru că, bă, episodul trecut a fost destul de prost ce am făcut. Eram cu un shotgun care are un range mic. Deci, hai că m-am gândit să facem ceva cu o hartă. Nu! Eu sunt prost. Eu am o prostimie de ieși din comun. Eu n-am vrut să fac aia. Bă, de ce mi-a alunecă degetul fix la mers? Că acolo am vrut să stau, să vedem cum e arma la distanța asta. Că cade, apăsai, că tâmpit și mă omoară ăștia. Aia vine din spate. N-ar cum să mă iei că sunt prin cutii. Ce avantaj e chestia? Și bine că au făcut update-ul ăsta care poți să treci prin lemn. Deci, e geniu cei de la Rex Studio, cine au făcut chestia asta. Și acum, da, arma e bună pentru distanță, dar nu e automată. Avem avantaj că sunt destul de apărat aici. Scurus anunța, dar eu nu prea eram atent la chat. Chiar țin minte. Bă, fraților, dacă mă mai vedeți, anunțați-mă că eu nu prea sunt atent la chat, adică eu mai mult la jucat atent. Deci, nu că nu vă bag în seamă, dar sunt atent la joc, mai mult mă joc decât să fiu atent la ce să zice lumea prin chat. Dar, da. Arma relativ e una foarte greu de folosit. Cât încerc arma, n-ai cum. Dar țin că nu a fost relansată harta asta în 2023 parcă. Ce mișto, ce vibe mișto era. Na, acum să mai schimba Blox Track. Bine că avem shift-ul, deci asta cu shift-ul e prea mișto. Adică n-avea cum să nu lipsească shift-ul în jocul ăsta. Și să putem trece pe asta chiar acum 2-3 ani nu există. Deci update cumva Blox Track-ul, cumva update-urile astea a început să fie cât mai bune. Sincer să fiu cu voi, adică e un joc care are nevoie de update-uri total des. Deci da, cam atât pe acest episod, fraților, eu am fost Radu Rusu și